Salut, sunt Alex. Astăzi o să jucăm FIFA 1v3. 101 Hercea, bun. Ai, din păcate m-a omorât, bun. M-a omorât ăsta, song ăsta, bun. Hai să vedem runda a doua. I-am dat 213 la 1 și 16 la vestă. I-am dat la 1 tot încă cât l-am pus knock. La 1 i-am dat aproape tot acum. Mai avem pica și moare. Triple kill, 1-1, bun. 1v3 hero, bun. Hai să vedem runda a treia. Bun, un knock. Al doilea aproape knock, mai era un pic, am dat câteva hituri la vestă. Mai un pic, acum am pus pe al doilea knock. Celălalt și dar rever din păcate. Vine al doilea, i-am dat tot încă cât e mort. Bun, 203 în cap ca finalizare, bun. I-am dat vreo 6 hituri, încă 3 și i-am dat finalizarea 1v3. 3-1 la general. Bun. Bun, i-am dat 37 în veste, 204 în cap, i-am dat aproape tot încărcătorul. Neferind de gloanțe, i-am dat 213 ca finalizare, i-am dat Hercea 213 ca să nu... de 213 ca finalizare să-l omor. Mă feresc de smoke ca să-l omor. Acum vine zona, i-am dat Hercea, aproape Hercea, 4-1, bun, 3-1, da. Ronda 4 i-am dat tot încărcătorul, bun. Mai vine unde i-am dat tot încărcătorul, mai avea un pic. Ultima glonță, i-am dat și acum, l-aș vrea să de revive, i-am dat finish, bun. Ai, m-a omorât ăsta, a dus ăsta, el a rămas cu 154 HP din păcate. Ruta A6, bun. Tot încărcător l-am pus knock. I-am dat finish ca să nu-și de revive, la cel de scar i-am dat tot încărcătorul, acum îi dau finish ca să nu-și de revive. La cel de sus m-a dat cu sniper-ul după global și a rămas în 160 HP, bun. Runda a 7, bun, i-am dat tot încărcătorul, l-am pus knock, îi dau finish ca să nu de revive cu echipierii, bun. Îi dau și la celălalt, tot asta mă dă bine. Bun. Asta a avut tot scutul și tot. Bun, i-am dat 4 hituri, 5, al 6-lea, bun. Ce se dă finalizare, bun, am pus knock, bun. Al doilea, i-am dat Hercea, l-am pus și pe al doilea knock, el avea să-și derive, dar un glol, bun. Încerc să distrug glolul ca să nu-și derive, bun. Am pus al doilea knock 131 în cap, bun. Am făcut 4-4. Unda a 8-a, bun, l-am pus pe la knock pe casă, bun. La să dau tot încărcătorul, bun, să nu-și derive, le dau finish ca să nu-și derive, bun. Acum, bun, acum încerc să-l omor pe ăsta pe casă, 230 în cap, 1v3, bun. Acum e 5-4 pentru mine, runda a 10-a, bun. I-am dat tot încărcătorul 211 în cap, bun, i-am dat finish, tot încărcătorul, bun. I-am dat tot încărcătorul, l-am dat finish, din păcate n-am bucat să dau Hercea și la asta i-am dat tot încărcătorul, bun. 6-4, bun. Mai am încă o rundă și câștig, hai să vedem. Tot încărcătorul pe acoperiș, mai aveam puțin. Bun, încerc să dau hit, am luat amândoi pe la spate, bun. 6-5, bun. Runda a 12-a, bun. Am dat 4 hituri 5. Al 6-lea am pus 238 în cap, bun. Încerc să-mi dau revive, nu pot că o tras pe repede și m-a omorât, bun. Ultima rundă, hai să vedem. Runda a 13-a, bun, i-am dat 167 în cap, bun, îi dau finalizare ca să nu-și derive, la asta am dat tot încărcătorul, omor finish cu tot încărcătorul, bun, acum la ăsta l omor, nu mai dau finalizare că deja am câștigat, 7-6, bun, hai să vedem câte kill-uri, 25 și 10.493 damage, ne vedem la un episod zi frumoasă.